Da, păi de aia pun prima folie. Pun prima folie pentru aburi, pun lâna ca să fie uscată acel strat, peste el pun folia de azi. Și aia nu de azi, nu știu ce e. Folia de azi îmi ține mie apa, să nu intre apa. Da, nu iasă aburii. Nu ies. Nu ies. Nu, dar iese margini. Auzi, dar atunci rămân... E aerisită. Uite aici, Andreea. Mulțumesc. Poate că ce ești, poate nu trebuie să pui foliile de care zic eu. Pălăria, că așa e umbră pe ochi. Să vadă Întrebări și aici e ok? Deci să nu se vadă ăsta, sau? Păi nu, că ăsta e în sincron, nu? Păi de nu, că în sincron zicea. Dar mă rog, lăsă. Da, de preț nu aș vrea să vorbesc, că nu știu cum evoluează prețul. Da, bine, atunci nu. E ok. De unde v-a venit ideea creării unui astfel de loc? Din cărți și de pe internet, în mare parte. Ce părere au oamenii care vă trec pragul? Îmi plac foarte mult reacțiile lor. Mă motivează mai mult să continui ceea ce dezvolt aici. V-ați deschis? Airbnb-ul de 2 ani și aici m-am mutat de 5 ani. Și pe ce platforme închiriați? Doar pe Airbnb. Cum ați simțit pandemia? M-a făcut să fiu mai motivat și să continui mai tare, mi-a dat încredere că ceea ce fac e de viitor și sustenabilitatea are un atu foarte important la ceea ce se întâmplă acum în lume. Adevărul că ai cuvinte de sport, nu știi să faci. Da, să vorbesc mai mult, da. Da, ok. Asta pentru bilă, că nu nici gras, nici car, nici pe doare, uite, o de asta. Ce faci de asta? Aici ce vrei să faci? Aici am făcut micelul la ciuperci. Da? Da. Ce tare, am văzut. Putea să-mi ia.